Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la acest episod. De data aceasta o să fie episodul foarte frumos și o să vă dau o explicație foarte scurtă. Sper să fiți atenți, lăsați un like și abonați-vă. Hai să începem. Cum să-ți bagi Robux pe Roblox, pe telefon, nu pe calculator. Trebuie să-ți faci un anumit cont și să bagi un cod. Dacă nu o să vă meargă, trebuie să fie telefonul compatibil cu, cum să vă zic eu, trebuie să aveți un telefon foarte bun și dacă spun să aveți grijă că vă da ceva lag, dacă aveți telefonul bun, mă bucur. Ne revedem data viitoare, lăsați un like și un subscribe, pa, pa!